de 2 ani în România, Petroșan. Apoi se mută în Sebeș, unde băiețanul Costea Petru Dan urmează școala primară. Aici termină 9 clase, iar mai târziu, în Alba Iulia, finalizează studiile liceale și cursurile unei școli tehnice. În 1971 își întâlnește viitoarea soție pe Irina, iar nu după mult timp, în 1973, se căsătoresc. Un an mai târziu, în 1974, se naște primul copil al familiei tinere, Raul. De bucurie, Dan strigă, fluturând deasupra capului haina: "Am un fecior cât un popor." În anul 1975 are parte de un eveniment tragic în familie. Tatăl său este implicat într-un accident feroviar și moare la scurt timp în brațele sale. În 1976 se înrolează în armată pentru Dan. În 1978 se mută cu familia în Alba Iulia și se angajează la uzina mecanică din oraș. Urmează și finalizarea și cursurile de strungar. În 1981 se naște al doilea fiu al familiei, Alexia. O mare bucurie pentru tânărul tată iubitor de băieți. Continuă lucrul la fabrica din Alba Iulia până la Revoluție, iar între anii 1990 și 2009 diverse funcții publice în cadrul Consiliului Județean, ultima fiind aceea de inspector pentru protecția copilului. Este reprezentant al cartierului în care locuiește la nivel orășenesc și în această perioadă își aduce aportul la îmbunătățirea și modernizarea rețelei de iluminat public. Iubește oamenii și este implicat în viața publică a orașului, în diverse activități, alături de prieteni dragi, personalități ale orașului Alba Iulia. Sincer preocupat de soarta aproapelor a conaționalilor, Dan susține activ și ia parte la Revoluția din 1989. Ulterior, militează și luptă pentru drepturile revoluționarilor. De aceea, în această zi, cei de la Asociația Revoluționarilor din decembrie 1989 și reprezentanți din Consiliul Județean sunt prezenți ca să-i aducă un omagiu. Iubitor de oameni și de viața practică handbalul până la 30 de ani. Iubea mult băieții și punea mare preț pe familie. Când s-a născut Alex, al doilea băiat, făcea schimburi de noapte pentru a putea sta ziua cu el, să nu fie nevoit să înscrie la căminul pentru copii. Și-a protejat și familia și a arătat o afecțiune deosebită pentru aceștia. Îi plăcea să petreacă timp cu ei, de aceea, pentru a-i fi alături, obișnuia să-l ia pe Raul cu el la antrenamentul sportiv. În 1998 devine pentru prima dată bunic și până în 2010 această mare bucurie se mai repetă de 5 ori. Și-a dorit mult băieți, dar mai târziu nepoatele i-au acaparat timpul. Odată cu decizia fiului mai mare să se mute în Oltenia și să slujească aici, pe Dumnezeu promite că niciodată nu va pune piciorul în Oltenia. Vedeți cât de hotărât a fost Dan Costea. Are atitudinea aceasta din pricina experiențelor negative din copilărie, când în urma unei vizite în Oltenia este batjocorit de Oltenia. Dar de-a lungul anilor inima lui se schimbă. Își vizitează fiii și nepoții aici. Primește oaspeți din Oltenia la el acasă și îi găzduiește cu atenție și emoție. Își face prieteni aici, iar la fiecare vizită îi întâmpină cu zâmbetul pe față. O relație specială a avut-o cu Nea Doru, vecinul Bisericii Speranța din Drăgănești Oldu, care este prezent și el aici. Se aducă un omagiu. În ultimii ani Dumnezeu a lucrat în viața lui, a lui Dan. Viziona de multe ori filmul creștin Ben-Hur și asculta predicile din cadrul emisiunii Păstorul cel Bun. Din proprie inițiativă, iniția discuții cu teme spirituale și constructive. În ultimii 2 ani a purtat și o luptă interioară
din pricină că i-a fost anulată indemnizația de revoluționar. Din pricina vârstei nu a reușit să-și mai găsească un loc stabil de muncă, dar a avut ocazii să-L vadă pe Dumnezeu implicându-se în viața și familia lui, ne lăsându-i niciun moment fără cele necesare. Ultima întâlnire cu familia în Drăgănești a fost un moment frumos de relaționare și părtășire. S-au rugat împreună și au discutat. Era mulțumit și fericit încă o dată care a reușit să-și ajute să-și slujească familia. A avut până în ultima clip o viață de slujitor al oamenilor. Joi, în jurul orei 1, în urma unui accident neașteptat, Costea Petru Dan trece în veșnicie. Moartea lui neașteptată lasă un gol imens și o tristețe adâncă în sufletele noastre, dar ne rugăm ca Dumnezeu, a cărui cale este desăvârșită, să mângâie familia, prietenii și pe toți cei ce vor simți.